Da, ai să rămâi ghipat între copaci? Da. Tu vorbești serios? Da. De ce? Salut, sunt Cibri de la Playbike. Astăzi, într-o zi de ianuarie, probabil că am fost foarte curajoși și norocoși de o vreme din asta superbă. Am lăsat vremea de acasă, unde erau aproximativ minus 10 grade și am venit în Munții Măcinului pentru a testa noua bicicletă de gravel a celor de la Mondraker. Am mers astăzi aproximativ 100 de kilometri, atât în condiții de a rula pe șosea, a rula pe drumuri sparte, cât și pe drumuri de munte, drumuri foarte anevoioase, cum se vede urcarea de pe muntele Măcin, o urcare foarte abruptă, unde, spre mirarea mea, noi am povestit acasă că vom urca probabil la pushbike, dar în jur de, nu știu, 50-100 de metri probabil doar ne-am dat jos de pe bicicletă. În rest am avut aderență și am avut raport așa cum vine bicicleta asta din fabrică. Am reușit să urcăm până în vârf. Ne bucurăm de o vreme excelentă. Avem în față prima bicicletă Mondraker de gravel, cum spuneam. Noi am început să mergem foarte mult cu bicicletele de gravel pentru că încercăm să explorăm România și ne-am dat seama că sunt o alternativă foarte bună la bicicletele electrice, unde mereu avem problema încărcării și problema de a avea o bicicletă greoaie. Asta e o bicicletă care rulează cu mult peste 25 la oră în condiții de șosea și practic am ales gravelul pentru că putem ieși din drum în stânga și în dreapta lui oriunde ne propunem asta și fără să stricăm bicicleta. Mi-aduc aminte că acum aproximativ 10 ani glumeam cu un prieten și ziceam că o să ne întrecem cu bicicletele de ciclocross, cum erau ele atunci, și se pare că noi am stat în loc, dar tehnologia a avansat și ne permite, pentru că așa, într-un mod tradiționalist și într-un mod conservator nou, nu ne-am fi gândit să venim cu niște biciclete care arată ca vechile biciclete, ca semicursierele, să zic așa, dar să poți rula și să fie atât de bune într-un teren ca cel din spatele meu. Bicicleta Mondraker Arid RRSL, asta e o bicicletă mai rafinată pe care o avem aici, este un RRSL Super Light. Este modelul de top al gamei, este o bicicletă gravel de înaltă performanță prin excelență. Are toate crem de la cremurile, adică roți Zip 303 XPLR cu adâncime de 54 de mm și o lățime foarte atipică, foarte mare, cu un interior de 32 de mm. Anvelopele sunt unele speciale, sunt de la Goodyear, niște XPLR-uri de 40, care fac ca acest model să se distingă de restul gamei, oferindu-ne în același timp accelerație și caracteristici de rulare mult mai bune. De asemenea, vine cu o transmisie și frâne SRAM Red AXS, cu un angrenaj de 40 de dinți. Asta am crezut că va trebui, poate aici, un angrenaj cu 36 sau cu 38 măcar, dar pentru că în spate avem un 1046, avem un pinion foarte mare, putut urca și pante destul de abrupte. Deci avem un raport. N-am putut să mă plâng nici pe șosea, unde am rulat cu aproape 40 la oră până aici, și nici pe pantele astea. Modelul vine disponibil cu mai multe, cu același cadru, dar în altă variantă de culoare, și vine cu încă alte 3 subechipări. Ce e foarte fain la bicicleta asta este că nu mai avem în partea, adică nu mai avem la noi tot felul de pompe, tot necesarul ăsta încape în tubul inferior al cadrului. Avem un compartiment ascuns, mie îmi place foarte mult treaba asta, că am pus aici, încerc să scot, că le-am dozat destul de mult, dar încep să scot câteva lucruri, da? Practic, din capătul tubului până în vârf am cameră, am soluții tubeless, tot felul de imbusuri, de toate lucrurile necesare pe care le căram înainte la mine și mă făceau să fiu așa, parcă plecam mai multe zile de acasă. Aici am un suport feedlock, unde mi-a pus foarte simplu hainele, da? Deci bicicleta arată foarte sportiv. Vine acum în varianta cea mai agresivă, pentru că are dropperul acționat de la manete și am pus niște pedale mai de gravity, dar prima impresie este că
ceea ce au reușit cei de la Mondrecker față de restul producătorilor este că venind din direcția bicicletelor de munte față de ce mai avem în magazin, gen Cinelli, gen Polygon, gen Cross sau din direcția producătorilor de șosea, de biciclete de șosea, aici pentru că ADN-ul lor este în teren, în munte, bicicleta absoarbe foarte bine în locurile unde trebuie să absoarbă și este rigidă, deci transmite energia pe tubulatură într-un mod fabulos, deci numai încercând-o poți să-ți dai seama. O particularitate care mie îmi place foarte mult este că au integrat fereastra tipică bicicletelor Mondrecker, pe care o găsim de obicei în fața bicicletei, o găsim acum în spatele seat-tube-ului și are și rol tehnic pentru că are un flex stay foarte bun, se simte foarte bine la salut! Un flex stay care se simte foarte bine la rularea în teren accidentat. Unghiurile sunt mult mai agresive decât le întâlniți la bicicletele obișnuite, deci dacă vine cineva din zona MTB-ului și vrea să exploreze mai mult, cu siguranță vă stăm la dispoziție cu un test al noului Arid și probabil că o să vă îndrăgostiți de modelul acesta. O zi bună, vă salut și spor la pedalat! Și ne-am întors acasă, unde vremea este foarte plăcută. Sus am refuzat să mai filmăm cadre cu bicicleta pentru că bătea vântul și eram destul de încălzit și ne era frig. Simțim nevoia să mai spunem câteva lucruri despre Aridul RRSL, lucruri care nu le-am spus ieri. Mie unul mi s-a părut o bicicletă perfectă pentru a explora. Mi-aduc aminte de, nu știu, poate acum 20 de ani când, și cred că momentul ăsta coincide cu viața oricărui om care își cumpără o bicicletă, că toată lumea și-a o bicicletă și începe să exploreze. Și de fapt acolo este cheia succesului oricărei biciclete de pe lumea asta, că cu toții ieșim cu ele și ne simțim că explorăm și ne deconectăm și toate ideile bune de obicei vin pe bicicletă și așa. Deci asta e o bicicletă care chiar deconectează și o bicicletă care se potrivește pe un spectru foarte mare de oameni, adică e foarte versatilă. Ieri am făcut aproape 100 de kilometri, atât pe șosea cât și până în vârf și înapoi în jos. Pentru cei care ați fost acolo știți că este un munte foarte spart, cu o grămadă de elemente tehnice. Am început tura prin a ne sfătui că o să facem mai mult push bike, că o să urcăm pe lângă ele și o să coborâm probabil pe lângă ele, dar bicicleta asta ne-a făcut pe toți să ne dăm un reset așa, pentru că nu ne gândeam că o să fie atât de capabil în teren să urce și să coboare atât de bine. Pe lângă biciclete și chiar am întâlnit, probabil erau în cantonament unii cicliști de la niște cluburi din țară și ne sfătuiau că o să vină greu, acum urmează, că eram la jumătatea muntelui și se mirau și ei și noi că suntem pe un gravel. Ne-am dat un reset și noi pentru că bicicleta asta le cam face pe toate. Am venit la magazin unde toată lumea se dă pe e-bike, se dă pe mountain bike, cu toții testăm, știm ce înseamnă bicicletele de munte, de downhill și de ani de zile. Am văzut evoluția lor zi de zi, dar avem în față o ramură a bicicletei care a evoluat sub ochii noștri fără să ne dea foarte multă atenție. Iată că asta e o bicicletă care e foarte rapidă pe șosea și o bicicletă care e foarte potentă de la punctul A la punctul B, cam indiferent unde îți dorești să mergi cu ea. Ce ne place la ea este că își ține viteza pe șosea, merge undeva 35 la oră, 33-35 la oră, dar e foarte agresivă în teren. Deci felul în care se mulează pe traseu și felul în care copiază terenul este mult peste ceea ce am crezut cu toții. E o bicicletă foarte potrivită la ture foarte lungi
se pot monta foarte multe tipuri de genți pe care le avem în permanență în stoc. Singura problemă este că nu poate vorbi, dar ce poate este cu mult peste ceea ce arată. Se vede că e o bicicletă dintr-o gamă de biciclete de munte, deci ADN-ul de mountain bike se simte în toată structura ei, este foarte flexibilă. E o bicicletă care a primit, față de varianta originală, a primit un dropper de 75 de milimetri. E puțin, e relativ puțin când te gândești la un mountain bike care are 150-180 de milimetri, dar a făcut diferența foarte bine pe pantele acelea abrupte pe care am avut ieri pe coborâre. Se simt cele 400 de grame în plus pe bicicletă, dar chiar a meritat pentru că am avut o poziție foarte bună și relativ agresivă pe bicicletă și am reușit să coborâm destul de bine. Cei care se gândesc să-și iau un gravel bike vin din toate zonele, vin din zona de mountain biking, din zona de e-biking. Bike-ul ăsta le poate pe toate, adică e cea mai faină variantă de a explora. Dat are și compartimentul ăsta unde eu am pus cam tot ce trebuie aici și nu mai le cărăm în spate. Ceea ce ne-a făcut pe noi să nu înțelegem la adevărată dimensiune bicicleta de gravel în general este faptul că nu vedem suspensii. Dar suspensiile sunt brațele acestea care flexează extraordinar de mult și furca are un flex stay foarte mare, flexează în față și în spate foarte mult, se onduiește foarte mult pe coborâre mai ales și rămâne spațiu mult de depozitare, neavând partea aceasta grea de suspensii tradiționale. În mod normal, dacă ne întreba cineva ieri, care ar fi bicicleta perfectă pentru Via Transilvanica sau pentru poteca de la Viscri, am fi spus clar că un mountain bike de cross country, dar după ce am mers cu un bike de gravel ne-am dat seama că e mult mai rapidă o bicicletă de gravel, e mult mai economă, adică îți poți doza energia mult mai bine mergând pe un bike de gravel și faptul că se poate încărca cu toate lucrurile de care ai nevoie și așa, e mult mai bine să mergi cu un bike de gravel decât cu genul ăla de bicicletă, care cred că va fi înlocuit cu timpul. E un pic greu și un pic mai puțin digerabil, să zic asta, dar pentru cei care sunt realiști, asta e o bicicletă care face pe toate, adică nu-ți trebuie am ajuns la concluzia că nu trebuie o cursieră neapărat, pentru că scutură, pentru că intri într-o zonă din asta de disconfort și la ce drumuri avem, cred că asta este soluția cea mai bună, adică niciodată pe marginea drumului nu o să fie ca pe mijlocul drumului, întotdeauna o să vină cineva de pe contrasens și să ne jeneze, deci aici ești în control tot timpul, partea superioară a corpului e într-o zonă de confort foarte, foarte mare, am simțit gâtul, am simțit spatele că nu ne-a durut așa tare ca pe un road bike, dar atenție, nu este un road bike. Ce vedeți acum pe imagini, ce am făcut cu ea, este mult peste așteptările noastre. De-aia vă invit să o testați și să nu fiți atât de tradiționaliști și să încercați un bike de gravel, pentru că poate mult mai mult decât arată. Din cauza ghidonului ăsta de șosea, te duce direct cu gândul că e un road bike, dar nu este un road bike, este o bicicletă de munte-ish.